Mișcarea sub acțiunea greutății. Când trebuie să aplicăm principiile și legile din mișcarea sub acțiunea greutății? Când avem întrebări de genul acesta, cu obiecte care se aruncă. În cazul acesta, un copil aruncă o piatră de la 1 metru cu viteza de 8 metri pe secundă, unghiul de 30 de grade cu orizontala. La ce distanță de copil cade piatra pe sol? Dacă la 3 metri de copil e un perete, la ce înălțime este lovit peretele? Pentru început, faceți-vă un obicei să etichetați tot ce primiți. De exemplu, înălțimea inițială, h egal cu 1 metru, viteza inițială 8 metri pe secundă, unghiul cu orizontală 30 de grade. Ok? Bun. Și după aia o să avem și distanța peretelui de 3 metri, asta la punctul B. Când avem întrebări cu mișcarea, primul lucru care trebuie să-l facem este să desenăm o axă de coordonate. În cazul ăsta avem două axe de coordonate pentru că este o mișcare bidimensională. Se zice că unghiul alfa este alfa 30 de grade cu orizontala. Înseamnă că ăsta este unghiul alfa cu orizontala. Dacă zicea cu verticala, era ăsta la altul și formulele ar fi fost diferite. După cum v-am învățat în filmulețul meu despre vectori, ca să lucrezi ușor cu vectorii, imediat îi descompui. Noi oricum o să avem, veți vedea mai încolo, anticipez un pic, oricum mișcarea este descompusă pe axele X și Y. Așadar, noi din această viteză de 8 metri pe secundă trebuie să scoatem V0Y și V0X. V0Y este egal cu V0 sin din 30 egal cu 4 metri pe secundă. V0X este egal cu V0 cos din 30 egal cu 8 ori 0,866 și anume la ce distanță cade piatra pe sol. Deci ni se cere pentru punctul A care este această distanță maximă. Zicem aici de max. În linii mari, mișcarea sub acțiunea greutății are loc pe două axe. Pe axa X este efectiv o mișcare cu viteză constantă. Avem x de t egal cu v0x ori t. Putem să băgăm și numerele 6,3 t. Asta e tot. Pe axa X avem o mișcare cu viteză constantă. Pe axa Y avem o mișcare uniform variată, adică avem o viteză inițială și o accelerație care se opune vitezei inițiale. Deci, în mișcarea sub acțiunea greutății, ai întotdeauna această accelerație gravitațională. Practic, poți să zici că accelerația pe Y este egal cu minus G. Orice corp l-ai aruncat pe suprafața Pământului va avea o accelerație pe Y minus G. Asta e tot. Și atunci avem așa. Y dt este egal cu H plus V0Y ori T minus G T pătrat pe 2 și, dacă îmi permiteți, voi lua G 10 metri pe secundă la pătrat, o să vedeți și de ce. Știți că valoarea adevărată este 9,81 metri pe secundă la pătrat, dar uneori se poate aproxima, mai ales când e vorba de forțe și așa mai departe, dar și în problema asta se iau asta. În general, deci ai două mișcări independente. Aceste două mișcări sunt independente. În general, ți se dă o limită pe axa X, ți se cere ceva pe axa Y, sau ți se dă o limită pe axa Y și ți se cere ceva pe axa X. Noi o să avem aici ambele cazuri. Dăm o secundă, că aici nu trebuie niciun fel de B, că facem punctul A. Bun, în cazul nostru, ni se dă o condiție pe axa Y. Care e condiția pe axa Y? Vedeți? Este în text. Zice la ce distanță de copil cade piatra pe sol. Cade piatra pe sol. Ce înseamnă pe sol?
Păi pe sol înseamnă y egal cu 0. Deci pe sol, vezi, aici trebuie tradus din vorbe în ecuație. Pe sol, y egal cu 0. Și atunci, dacă y egal cu 0, avem h era 1 plus 4t minus 5t pătrat egal cu 0. Asta este condiția când ajunge la sol. Și această ecuație de gradul 2, trebuie să o rezolvați cu regulile ecuațiilor de gradul 2, va avea o soluție pozitivă de sol egal cu o secundă. Puteți și dacă băgați în ecuația asta, vedeți 1 plus 4 minus 5 egal cu 0. Cealaltă soluție negativă nu ne interesează. Așadar am aflat timpul de care piatra are nevoie ca să cadă la sol. Dacă am fi aruncat piatra în sus cu o viteză de 4 metri pe secundă în sus, ar fi căzut într-o secundă înapoi. Dar ea are și o viteză pe axa X, așadar se deplasează înspre X. Dar dacă am fi aruncat-o pur și simplu în sus, ar fi căzut într-o secundă. Asta este ideea cu mișcarea pe Y independentă de mișcarea pe X. Ca să aflăm de max, noi practic trebuie să introducem în ecuația lui x de t, este x de timpul de sol, este x de 1, este egal cu 6,3 metri. Asta e tot. De max e 6,3 metri. Punctul B, avem o condiție pe x. Peretele este la 3 metri și avem așa, d egal cu 6,3 ori timpul de a ajunge la perete, hai să zicem TP. TP este egal cu 3 supra 6,3. Asta este egal cu secunde. Și odată ce avem timpul, pur și simplu îl băgăm în ecuația pentru Y. Ni se cere o înălțime și atunci, să zicem, H perete, deci înălțimea la care peretele este lovit, este egal cu, și acum bag direct numerele, 1, înălțimea inițială, plus 4t, V0t, minus gt pătrat pe 2, deci g pe 2 era 5, ori 0,47, totul la pătrat. Am zis că bag numeric și totuși am scris t, hai să punem numărul, 4 ori 0,47. Și acum înlocuiți voi.